Bună dimineața, bine v-am găsit. Astăzi vă voi prezenta cum să deblochezi un laptop, având în vedere că e un laptop mai vechi, eu și-a uitat parola. E un HP, nu, un Asus VivoBook, din câte văd eu. Și mi l-a adus pentru că îl avea de mult, a uitat parola și m-a întrebat dacă pot să îl mai fac sau mai este bun de ceva. Sunt curios pentru că nici eu nu prea am știut. Din câte văd eu, e greu să găsești parola, dar încercăm ceva nou, ținând pe tasta Shift. Vă duceți în bară, iar de aici, nu știu dacă se vede, veți da restart, să vedem ce se întâmplă. Așteptăm un moment, țineți apăsat pe tasta Shift în continuare și acum vom vedea ce se întâmplă. E clar că aici cred că vom da la probleme. Dacă vreți, dați reset. Iar aici vă va întreba dacă vreți să păstrați fișierele sau să ștergeți tot. El mi-a zis să șterg tot. Totuși aș încerca Keep My Files pentru că durează foarte puțin față de celălalt. Ăsta durează undeva la 4-6 ore și ăsta ar dura între 15-20 de minute. Așa că vom vedea care e treaba cu el și ce va spune acum. Parolă. Deci hardul ar avea parolă. Vom încerca cu alt hard, pentru că din câte văd eu hardul la fel e parolat. Voi opri un pic filmarea și voi schimba hardul între timp pentru a vedea ce se întâmplă.